Salutare, prieteni! Sunteți canalul Multe Chestii și astăzi suntem aici cu Vlad și o să facem amintiri din copilărie 1. După videoclipul ăsta o să mai vină alte videoclipuri. Aici avem o piatră și un bidon sau o sticlă, nu contează. Și eu trebuie să facem ciocănelele și care câștigă ascunde piatra și dacă nu o găsește, dacă nu o găsesc, îmi dă cu bidonul în cap. Să încep. Ciocănele. Iar mă făcut. Ascunde. Na. Tot asta. Ar fi rar, mama ei. Oh! Acum eu. Fira. Nu le dau? Ba da. Oh, Leo! Ce-ai videoclipul? S-a accidentat.